Situația politică din lume este una tensionată și chiar dacă vrei sau nu, te face uneori să te întrebi ce se va întâmpla cu noi și cu lumea în care trăim. De la începutul conflictului din Ucraina, am început să auzim despre o problemă care ne dă fiori pe șira spinării: războiul nuclear. Mai nou și conflictul din Orientul Mijlociu dintre Israel și Iran pare să alimenteze ideea că mare parte din această lume s-ar putea sfârși în urma unei apăsări de buton. Și totuși există locuri sigure în care ne-am putea afla pentru a ne salva viața în cazul unei asemenea situații? Evident că există. Se pune problema doar care ar fi acestea. Așa că dacă vă doriți să aflați care sunt cele mai sigure locuri în cazul unui război nuclear, urmăriți acest episod până la final, apăsați butonul de like și abonați-vă la canal pentru că este gratuit și poate așa ne apropiem și noi de 10.000 de abonați. Iar abonați săptămânii apar chiar acum pe ecran și dacă îți dorești să fii și tu unul dintre ei săptămâna viitoare, tot ce trebuie să faci este să te abonezi. Conform mai multor studii, se pare că Argentina și Australia ar avea cele mai mari șanse de a cunoaște supraviețuirea a mai multor aspecte ale civilizației în cel puțin primii 10 ani de după un posibil război nuclear. Pe lângă aceste două, desigur că mai sunt și altele care par a fi susceptibile în cazul unui război nuclear, așa că haideți să vedem care sunt acestea. Și înainte să încep să vă prezint țările, vreau să vă spun că și husele de la MobileFox cel mai probabil ar supraviețui într-un caz extrem ca acesta, așa că dacă vrei o extra reducere la orice produs de pe site, folosește codul Stația Dezorientării. Țara care ocupă locul întâi este Islanda. Islanda este o națiune insulară din Atlanticul de Nord. Are aproximativ 300.000 de locuitori și o suprafață de 103.000 de km². Datorită izolării sale, lipsei de forțe militare și energiei geotermale, Islanda este considerată una dintre cele mai sigure zone în cazul unui război nuclear. Rachetele nucleare nu pot ajunge în Islanda fără a fi observate datorită izolării Oceanului Atlanticului de Nord. Populația și dimensiunea limitată a Islandei ar limita de asemenea și daunele produse de o rachetă nucleară. Așa că te îmbraci mai gros, cu mai multe rânduri de haine dacă vrei să supraviețuiești și înveți să conviețuiești cu pinguinii. Canada se clasează printre țările care ar supraviețui unui război nuclear, având în vedere parteneriatul său militar principal cu SUA prin NORAD, unde chiar organizează exerciții militare. Dacă o bombă nucleară ar lovi una dintre țări, este probabil ca cealaltă să vină în ajutor. Canada se bucură de o suprafață vastă și o populație dispersată, ceea ce reduce riscul ca o astfel de amenințare să distrugă întreaga țară. În cazul unui atac, multe zone din Canada sunt rurale și slab populate, ceea ce ar reduce numărul victimelor. Un concurent de frunte în domeniul siguranței în caz de război nuclear este Australia. Explicația stă în vastul și pustiul continent australian, cu puține centre mari de populație. Un atac nuclear asupra Australiei ar fi dificil, iar populația redusă ar limita pierderile. Relația militară a Austriei cu SUA ar garanta protecția sa într-un conflict nuclear. Nimeni nu ar îndrăzni să invadeze Australia, știind că SUA deține un arsenal nuclear imens. Mulți percep Noua Zeelandă ca fiind o națiune liniștită și încântătoare. Știai că cercetările recente o plasează printre primele țări capabile să supraviețuiască unui război nuclear? Un studiu realizat la Universitatea din Southampton, publicat în Nature Communications, a analizat ce națiuni ar putea supraviețui unei explozii nucleare. Datorită populației mici, distanței față de țintele nucleare și lipsei de infrastructură militară, Noua Zeelandă s-a clasat bine. Norvegia este una dintre țările din Europa care este considerată în siguranță în caz de război nuclear. Indexul global al păcii a clasat Norvegia pe locul 14 în 2021 ca una dintre cele mai pașnice țări. Norvegia este protejată împotriva războiului nuclear din mai multe motive. În primul rând, Norvegia este puțin populată, ceea ce ar face ca un atac nuclear asupra teritoriului său să afecteze mai puține persoane. În al doilea rând, Norvegia este destul de izolată față de alte națiuni, ceea ce reduce posibilitatea unei confruntări regionale care ar putea escalada la un război nuclear. Și apropo, dacă îți dorești să faci puțină mișcare, prietenii noștri de la SX vă oferă 10% reducere la abonamente dacă folosiți codul Stația Dezorientării 10. Cu plăcere! Suedia este și ea considerată o țară liniștită, cu una dintre cele mai scăzute rate de omucideri din întreaga lume. Nu este doar o țară sigură, ci una dintre cele mai sigure națiuni de pe lista noastră. Neutralitatea și non-alinierea Suediei de până acum puțin timp, până la intrarea în NATO, transforma această țară într-una care nu s-ar implica activ în niciun conflict. Totuși, cu situația de față, poziția acesteia s-a schimbat.
însă rămâne o țară sigură din cele mai multe puncte de vedere. Groenlanda este cea mai mare insulă din Oceanul Arctic, situată între Canada și Islanda. Groenlanda daneză are 57.000 de locuitori, adică cam jumătate din populația Iașului. Limba și cultura din Groenlanda sunt bogate, chiar dacă populația este limitată. Majoritatea rachetelor nucleare nu pot ajunge în Groenlanda. În cazul în care o altă națiune ar lansa o rachetă spre Groenlanda, calota de gheață ar acoperi mare parte din insulă, limitând astfel pagubele. Mulți consideră că Fiji ar fi paradisul pe pământ. Fiji este un paradis insular cu oceane albastre sclipitoare, plaje virgine și păduri tropicale verzi. În timp ce acest lucru este adevărat, mulți trec cu vederea faptul că Fiji este una dintre cele mai sigure țări în caz de război nuclear. Cu alte cuvinte, este complet izolată de restul planetei. Națiunea insulară Fiji este separată de alte masive de pământ în Oceanul Pacific. Datorită locației sale izolate, un atac nuclear în această zonă este cel mai puțin probabil. Oare Fijiul ar putea fi refugiul nuclear la care nu te-ai așteptat? Nepal se numără printre cele mai sigure națiuni asiatice, o surpriză având în vedere poziția sa între India și China. Asemănător Coreei de Sud, Coreei de Nord, vecinii Nepalului nu ar dori să lanseze bombe în apropierea propriilor case. Munții săi înalți oferă un scut natural împotriva radiațiilor. Desemnat ca o țară fără ieșire la mare, totuși Nepalul se bucură de o izolare asemănătoare cu cea a unei țări insulare. Plasată în Oceanul Indian, Sri Lanka, o republică insulară din estul Indiei, strălucește cu o cultură bogată, un mediu unic și o istorie de 2000 de ani. Plajele, fauna sălbatică și ruinele atrag turiști din întreaga lume. De ce am introdus Sri Lanka în această listă considerată o destinație sigură? Această țară insulară este departe de țintele nucleare. Cu puțin peste 20 de milioane de locuitori și o infrastructură insuficientă, Sri Lanka este greu de atacat în mod extensiv. Deci există și alte țări care ar putea supraviețui unui război nuclear în afară de cele menționate anterior, fie datorită izolărilor geografice, fie din cauza stabilității politice și capacităților de a se reconstrui. Indiferent unde te afli, fii mereu atent la semnele dezastrelor și caută un refugiu imediat într-un adăpost antiatomic. Situația din întreaga lume este una tensionată și trebuie să fim mereu pregătiți ca din cauza unor nebuni să fim nevoiți să alergăm pentru a ne salva viața. Din păcate, asta este realitatea, în care avansul tehnologic și dezvoltarea rasei umane nu ajunge să influențeze pe toți. Unii conducători rămânând la stadiul preistoric puțin avansat, în care au înlocuit bătele cu tancurile, în loc să fie ajuns până acum la a rezolva problemele prin discuție sau pur și simplu prin a nu crea unele noi. În concluzie, oriunde v-ați afla, aveți grijă de voi și de cei dragi, pentru că dacă lumea nu se va autodistruge, probabil că viața o va lua pe drumul ei firesc. Dar pentru că episodul nostru a ajuns la final, dacă ai rămas până aici, îți mulțumesc foarte mult. Te-aș ruga totodată să apeși pe butonul de like și te abonezi la canal, pentru că este gratuit și mă ajută enorm. În cazul în care n-ai văzut, am postat un episod din povestea abonatului despre vise și premoniții pe care te invit să-l vizionezi pe canal dacă te atrage acest subiect. Dacă nu, de asemenea, găsești alte episoade foarte interesante pe canalul nostru, chiar acum poze de a membrii canalului care ne susțin și cărora le mulțumesc, iar dacă vrei să devii unul, o poți face din secțiunea alături de pe canal sau de pe linkul din descriere. Nu uitați că ne puteți urmări și pe Instagram, pentru că și acolo mai postăm lucruri pe care nu le vedeți pe YouTube. Voi ați urmărit Stația Dezorientării și sper că nu sunteți dezorientați, iar până data viitoare, stay safe!